întâlnit, așa cum v-am spus data trecută și dumneavoastră și celorlalți colegi de-ai dumneavoastră care au venit și am dat câte un interviu. Probabil că, bine, și cetățenii, poate chiar și dumneavoastră, înainte de a începe lucrările, aveam o reținere să spunem că nu se va face, că am făcut-o doar așa numai de dragul de a zice că facem ceva. Nu, nu a ținut neapărat numai de mine, important este să-ți faci treaba, chiar dacă întârzii un picuț, pentru că până la urmă nu ține de mine, chiar dacă s-a câștigat o licitație de o firmă, acea firmă nu poate să vină în secunda numărul când vrei tu. Au lucrări câștigate și în alte părți. Important e că s-a terminat, cum ați văzut și dumneavoastră. Cred că a ieșit destul de frumos, plăcut. Toată investiția s-a terminat de la intrare în Tămășeni până la ieșirii din Arjdeni. Toată lumea suntem mulțumiți, chiar dacă s-a depășit termenul ăla care l-am promis, să zicem. A fost și din cauza vremii. A fost și din cauza vremii și nici firma nu poate să vină în secunda care tu vrei să faci, pentru că nu există mai eu în toată ecuația asta de lucrări. Important este că nu am păcălit pe nimeni și mi-am făcut treaba. Cred că cetățenii Comunei Tămășeni și cei de la Arjden văd că eu îmi dau interesul și mi-o fac și să aibă încredere mai departe că ceea ce am spus și am promis că voi face în acest mandat, cu siguranță le voi face. Deci toate la timpul lor, dar le voi face. Vreau să facem o comună frumoasă și să ne fie drag să venim acasă. Care e următorul proiect? În același timp avem strada mare la Arjden, care am început-o tot un pic mai târziu, tot din cauza ploilor care au fost ambudente, că a plouat, știți foarte bine, cam mereu. Sper că și acolo să mai dureze, cred că vreo două luni de zile, ca să o terenul, cam așa o să dureze, că e un pic lunguță. Va fi la fel ca la Tămășeni, cei care cunosc străzele, vor dispărea toate podețele, vom lărgi strada cu 2 metri, acostamentele vor fi de beton, șanțuri betonate, intrări frumoase la fiecare cetățean. Acum lucrez și la proiectul pentru terenul de sport sintetic la Tămășeni, dacă dă Dumnezeu, până la toamnă sau până dă frigul să îl termin așa cum am spus, când o face în curtea școlii. Pentru anul ăsta, să zicem cam aici. Am depuse proiectele, cum a spus dumneavoastră, la București. Așteptăm să deschid acel program de investiții, nu știu cum se va numi, și sper ca la anul să ne apucăm de, să zicem, și de mare asfaltare a străzilor care au rămas neasfaltate și extindere apă canal. Și inclusiv sper că până în toamnă să fie și câteva străzi care sunt populate cu extinderea rețelelor electrice care au mai rămas. Dar va fi extinsă și livadă, deci am făcut tot ce se poate și la anul va fi terminat, probabil, zic eu, până la finele anului viitor, să cam terminăm toate lucrurile care este. Da, iarăși mă repet, nu ține de mine, ci și de alte lucruri. Dar cred că în mandatul ăsta voi face tot ce voi putea pentru toată comunitatea, ca toți să ne bucurăm și să, cum am spus, să venim cu drag acasă și să ne fie drag, să fie plăcut. Domnule primar, mult succes! Mulțumesc! Și vă mulțumesc! Mulțumesc, Doamne ajută! Zi frumoasă tuturor!